Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din GTA Vice City. Distracția din GTA Vice City. După cum vedeți, sunt aici cu un turbo. Astăzi am decis tot așa să ne distrăm ca și data trecută, doar că nu cred că a fost o dată trecută. După cum auziți, este și o muzică pe fundal. Nu vrem să... toți poliția. Bine, măcar că nu s-a enervat. Că dacă se enerva, era capotul meu. Să pleci, note. Plăcești desene animate. Bine, privește. După cum auziți lângă mine lampe fratele meu. Spune-le ceva și Leana, n-ar fi și mult, că tu așa crezi să aș fi prea mult. Da? Dar poate vrea mult. După cum auziți, că nu cumva vrea, dar cum vreau respectatorii. Mama lui de român. Tot. Și să întâmplă mașina noastră capă. Mamma mia! Discoteca! Mihai, nu păli masa. Nu văd că mulți m-ați întrebat pe mine cum mă cheamă pe mine. Păi numele meu adevărat nu vă pot să-l dezvălui, dar așa mă cheamă Bill. Eu acum filmez seara, undeva la ora 7-6. Până acum am avut de făcut teme. Și n-aș crede doar eu trebuie să de o grămadă la teme. Frumos. Hai sus, azi vedem și mașinile frumoase. Tot frumos. Nu știu precis dacă toată lumea știe, dar aici sus este un joc pe care noi o să încercăm să-l trecem. Știu, Iuliana, este așa cu avioane. Da, tu poate știi, dar ei poate nu știu. Aici spune că trebuie să ne ducem prin cercul cel roșu, lămă bă. Numai a cătărlăm. Mama mea, mă duc și pe mine. Nu mi trebuie să mi se întâmple asta. Fiecare dacă îmi trebuie să trec ăsta, mi se întâmplă tot felul de lucruri. Dacă acum ar fi ăstea. Hei, nu-i!
și sfârșește foarte rău. Dar acum noi deocamdată ne vom cătăi cu avioane. După cum v-am spus, zborul nu e prea plăcut. GTA San Andreas și tot nu înțeleg cum să iau zbor. Hai de gaz. Care știi, vă rog frumos să spuneți. Coment, subscribe. Măcar a fost aterizată de la Mailina. Mergem aici, pe plajă ne țin. Hai sus! Ei, haide! Ei, chiar aici trebuie. Iuhu, aici să putem decola în liniște. Nimeni nu o să ne încurce. Uite, și aproape o mașină care când și între 7 între și cu motocicli, așa e. Eu alt joc. Nu! Na. O parte, luăm picioare, oameni. Iuhu. Ascultați ce m-a săturat. Nu pot încă. Pare că știu cum. Gata, am terminat seara. Jos, mașinică, căci eu vreau să mă duc să mă caut. Mi-a dispărut mașina. No, am trebuie să-mi caut alta, să o cumpăr. Nu, sau ce? Nu erau aici câteva mașini? Cumpărători. Sau când... Îmi pare că da. Când plouă, mașinile se dau acolo înăuntru. Cred că se ghimuiesc ca mai pișu. Nu-mi place când plouă, fiindcă face lag. Frumos. Îmi pare că alerg pe asta. Bum. Iuhu! Bine, știu că nu prea vorbesc, dar n-am ce să fac. N-am ce să fac. Ce să mai vorbesc, dar despre ce și cum. Pe episodul următor îmi planuiesc tot ce trebuia să fac. Nu mai alcătuiesc eu din timp. Mercedes stampit, mi-ai farmat mașina. Acum să vii și eu să-ți fur mașina. Mama mea, poliția, mai din fug. Fuge! Fuge! Mi-a prinde poliția! Fuge! Leu! Bă, dar și chiar așa-i mașini iese de aici? Ea ne pune școdul pe apă și duce pe apă pălit și ea așa vină după tine și ești în prost. Ce minte că nu a venit într-o zi unul pe apă? Da. Nu spune tu nie, te rog frumos să fac. Și să nu mai aud nici o vorbă. Bine? Bine. Așa e frumos pe aici. Ce-s frumoase astea. Stai... Nu forma! Ei, auzi. Prea frumos. Gata, jos. Nu mai puteam să nu mai ducem cu asta. Mergeam înapoi să căutăm vreo mașină frumoasă. Le-am scriet mașină. Poate vreau să duc să fac și cu mașina și tu chiar nu vrei? Deci eu știu care. Bun.
Trebuie din nou eu să-mi fac și eu. Eu Că să nu pot. sport și eu tot ce... Uite asta așa, ei? Uite. Acum vin! Asta lasă, că te place asta, Lia. Sunt așa de frumos, am tatuaj pe mână. Fuga. Luăm BMW-ul și ne-am dus. Bum. Ce se întâmplă cu lumina? Ai. Ileanu, Și vrei ca să pui pe asta să o prăjești? taci pe asta, vrei să o privești? Așteaptă că n-am terminat episodul, Mihai. Este episodul 1, trebuie să fie lung de mama focului. Yahoo! Să fiu sincer, am mai încercat să fac un episod, doar că mi l-a stricat cineva nume. Pe nume Mihai. Eu... Bip! Așa, sări din fața mea, nu spate v-am calc. Ia, sunt nebun. Eu șturmă, doi polițai, vezi că am pus șturmă. Jos. Poțai prost. Mă rog. Stai. Avem 24 de lei. Oh. Le-am dat 24 de lei. Wow! Ce e asta? Uitați-vă! Minune minunelor! Un cuțit. Nu pot să iau acest cadou. Dar nu o să iau. Nu este al meu. Și acolo. Cuțitar! De la tata! Stai! Nu le iau! Mă uit încolo. Nu pot! Nu ținta! Nu spune! Adiam! Te liniștiți? Și mergi înainte. Păi, cam atât a fost pentru acest episod. Ne vedem data viitoare. Eu am fost Bill. Pa, pa!